Service Auto. Alexander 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 Service Auto. La Alexander Service Auto vii și pleci zâmbind, cu mașina pusă în formă, totul strălucind. Diagnoză, freon, roți 3D perfect, transparență și calitate, respect. Revizit, inichigerie, faruri cristaline, vopsitorie, vulcanizare, toate-s pentru tine, fără costuri ascunse, doar service corect. Alexander Service Auto e locul perfect. Alexander Service Auto.